Haide, haide, haide! Haide aici, hopă sus, hopă sus, hopă sus! Hai, uite! Ui! Până anul trecut, Gabriela ducea o viață obișnuită. Avea un serviciu stabil, același program în fiecare zi și o rată la casă care o scotea din sărite. Așa că, după ce 8 ani a plătit pentru apartament, a decis să renunțe la credit. A fost și mai motivată când a mers la bancă și a constatat că avea de plată mai mult decât împrumutase. Știa că își dorește să trăiască acolo unde merge în vacanță și a găsit soluția, o casă pe care să o poată lua cu ea. Zis și făcut, așa că am găsit-o pe Gabriela la gura râului, undeva în mărginimea Sibiului. Se juca veselă cu Stella, cățelușa ei. Gabriela, bine te-am găsit! Bine ați venit! Ce căsuță frumoasă ai! Mulțumesc! Să o stăpânești sănătoasă! Spune-mi cum e să stai așa, într-o asemenea căsuță. E foarte deosebit, ești aproape de natură, ai o intimitate, eu cel puțin am întâlnit intimitatea asta în alte spații locative, îi călduroasă, îi pitorească. Aștept să spuneți voi părerea voastră. Intrăm imediat și înăuntru, dar vreau mai întâi să-mi spui un pic aici, de ce ai ales locul ăsta? Ești aici, la mărginimea Sibiului, într-o zonă absolut superbă, fix lângă pădure. Am ales locul ăsta pentru că sunt ardeleancă și sunt foarte mândră că sunt ardeleancă. Îmi place mărginima Sibiului pentru că este încă o zonă tradițională, unde oamenii se duc la biserică în costum național, duminica, unde Crăciunul e Crăciun, unde am văzut copii pe uliță cu sănii ca acum 30 de ani. Îmi plac foarte mult lucrurile astea. E un loc autentic, de asta l-am ales. Mai vine cât un mistrez din când în când. Dar nu-i problemă. Nu. Încă ne bate în înțelegem. geam, așa, nu? Încă nu, o să-i las niște bilețele să-l îndrum. Pe un teren care i-a fost pus la dispoziție de niște prieteni, Gabi și-a parcat acum 3 luni căsuța. Cunoaște și iubește fiecare colțișor ca pe ochii din cap. Nu de alta, dar vreme de 6 săptămâni cât a durat construcția, tânăra nu a lipsit nicio secundă de la atelier. Ba mai mult, a pus și ea mâna la treabă. Cutia asta este un fel de atelier tehnic, rezervorul de apă curată, rezervorul de apă gri, butelia de gaz, macerator, țevi. Arată foarte frumos pe din afară când îl deschizi. Fiecare centimetru din căsuță pare să aibă o poveste. Tâmplăria, de exemplu, a fost luată de la case din Austria aflate în renovare. Unul dintre geamuri este vechi de 15 ani, însă recondiționat chiar de Gabriela arată ca nou. A costat și 25 de euro, preț foarte mic pentru calitatea oferită. Tot ce înseamnă design este făcut de ea, la fel și obloanele. M-am uitat pe Google cum se fac niște obloane. Am avut toate ustensilele în atelierul de la Miercurea Ciuc, unde s-a făcut și casa. Deci am avut tot atelierul numai pentru mine, am făcut obloanele și mie îmi plac foarte mult, chiar dacă măsurate cu liniarul nu sunt perfecte, dar asta mi se pare șarmant la ele, că nu sunt perfecte. Și cum e? O transporti de colo-colo cu ce? Cu un Jeep poți să o tragi, poți să o tractezi, trebuie să aibă motor de 2500 de centimetri cubi, cam așa, și să aibă peste 150 de cai. Adevărata surpriză a venit însă abia după ce am trecut pragul mini-căsuței. Cu o suprafață de circa 20 de metri pătrați utili, micul Atlas, așa cum Gabriela a denumit-o, sau locuința plimbăreață, redă întocmai senzația de maximă libertate pe care proprietara și-a dorit-o. Deci este absolut superbă, este micuță, într-adevăr, dar foarte primitoare și foarte călduroasă, așa, o atmosferă foarte plăcută. Tu singur ai creat tot ce este aici în interior? Da, am desenat undeva în 2 luni, am desenat vreo 20 de proiecte și mă culcam seara și ziceam, gata, am proiectul visului. Când mă trezeam dimineața, o luam de la zero. Și așa am ajuns la ce vedeți astăzi. Bineînțeles că căsuța a prins formă și culoare și pe parcurs, pentru că eu am fost de față la construcție, de la început, din prima zi până în ultima. Și când apărea un perete, al doilea apărea acoperișul, intram, mă gândeam și începeam să simt ce vreau, cum vreau să fie. Geamul rotund a fost de la început în proiect, știam că
o să fie un punct de atracție și așa au și fost, pentru că e foarte de ce? mare. Ce ți-ai dorit tu acolo? Mi-am dorit să fie un desen care te intrigă sau te face să te uiți mult la el și te face să visezi. Locul ăla pentru mine este locul de citit. Efectiv, e o canapea cu perne, mi-am imaginat tot timpul că o să stau acolo cu un ceai, cu o carte bună și când obosesc să citesc, mă uit pe geam afară și văd pădurea. Ceea ce se și întâmplă. Da. Deci da. visul tău practic a devenit realitate. Bucătăria este una identică cu cea a unei garsoniere. Ocupă cam 2,2 metri pătrați din suprafață și este dotată până în cel mai mic detaliu. Nimic, în schimb, nu este pus întâmplător. Când trăiești într-o căsuță pe roți, automat tot ce ai în sertare și în ea îți este util. Deci nu ții lucruri pe care poate o să le folosești cândva. Începând de la tacâmuri, dacă le numărăm, eu nu am set de 24 de tacâmuri și din alea. Deci eu am aici poate 5-6 linguri, 3 cuțite și furculițe cât să pot să pun la masă musafirii dacă îmi vin. Păi asta zic, că mai mult de 5-6 musafiri nu încap aici. Uitați-vă la farfurii câte am. Chiar puține, vedeți? De ce? Pentru că nu vreau să mă împiedic de lucruri pe care nu le folosesc. Lampa asta, de exemplu, se plimbă și ăsta a fost și principiul ei, să pot să o aduc la bucătărie și să pot să luminez dacă e cazul aici. Foarte tare. Putem trăi cu lucruri atât de puține, incredibil. Eu m-am mutat în viața mea în am schimbat foarte multe apartamente și locuințe și am, cum să spun, trauma aia împachetatului, 13 cutii cu etichete și după aia despachetatul lor. Aici, efectiv, dacă vreau să plec, să mut casa la Vama Veche la vară, este totul înăuntru. O leg de un jeep, o pun la Vama Veche și exact cum am luat-o de aici, o duc acolo și locuiesc în ea. Practic ăsta e bagajul tău. Da, exact. Chiar dacă deocamdată se încălzește cu un calorifer electric și alimentarea cu apă o face manual, Gabi nu duce lipsă de nimic. Are mașină de spălat, un mini-frigider, suficient de încăpător pentru 2 persoane și un dressing demn de lăudat pentru o femeie. Și să nu mai vorbim de baie, la prima vedere ai zice că e doar o jucărie. Te rog să mergi tu în baie pentru că nu este loc pentru 2 persoane. Până intrăm în baie, văd aici un mini dressing, Da. dulapul tău. Da, aici este locul unde eu pun pe umeraș lucrurile și jos e aspiratorul, acolo sunt alte lucruri în dressingul ăsta, în dressingul de la intrare și în cutia de sub geamul rotund. Sunt toate lucrurile mele. Wow! Și aici, un baie. Atât este baia, exact cât mă vedeți pe mine. Da, baia are 1 metru lățime și 2,3 lungime. Eu vreau să o fac și mai mică de atât, dar... Mai mică? Da. Tu ai vrut așa. Da, Și dar o chiuvetă văd pe măsură. ca la grădinițele de copii. Dar-ți ajunge ca să te speli pe mâini și să te speli pe dinți, e absolut suficient. De teamă să nu simtă că o strâng pereții, Gabriela a gândit totul în așa fel încât spațiul util să fie cât mai mare, dovadă că dormitorul ei a ajuns să fie la înălțime. Am dorit să am geam de mansardă ca să pot să mă uit la stele. Și e foarte plăcut, de exemplu, când ninge și stai în pat și vezi cum cad fulgii pe geam. Sunt niște senzații așa pe care până acum nu le-am putut experimenta. La asta ai visat. Da, mi-am dorit să fiu cât mai aproape de natură și de toate fenomenele ei. Hai aici, fetița! Haide, bandita, hai! Haide, telebuța! Haide! Să, mamă, haide! Hai cu mine jos, hai! Prima noapte când am dormit la mine în căsuță, cred că a fost așa un somn cum e la grădiniță când dorm după masa. Nu știu dacă voi ați avut senzația asta, somnul ăla profund când te trezești și nu știi pe ce lume ești. Așa am dormit eu prima noapte aici. Îmi dă foarte multă liniște căsuța asta, pentru că o știu de când era mică, cum ar veni, de când era o idee și am contribuit la tot ce vedeți astăzi în ea și mă liniștește și lemnul. Și povestea ei nu se oprește aici.